Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face bomboane de post vegane, mai dietetice, care nu conțin zahăr. Aș putea să le numesc bomboane Raffaello cu ciocolată, deoarece au un conținut de nucă de cocos. Aceste bomboane sunt suficient de dulci și delicioase, iar ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie altele sau mai multe și le voi aminti și acum. Într-un bol am pus 100 de grame de fulgi de migdale, pe care vă recomand să-i mărunțiți, 100 de grame de nucă de cocos. Dacă nu vreți să folosiți migdale, puteți să folosiți caju, deci alegeți între migdale și caju, dar trebuie mărunțit bine. 100 de grame de cremă de cocos, partea tare, deci vom pune crema de cocos la frigider și vom colecta doar partea tare de deasupra. Bineînțeles să fie topită, să fie la temperatura camerei și adăugați o aromă. Eu am adăugat esență naturală de vanilie, o linguriță, și apoi vom topi ciocolata albă, 100 de grame de ciocolată albă, în care la fel vom adăuga o lingură de cremă de cocos sau putem adăuga o lingură de ulei ca să fie mai lichidă când se topește. Dar pentru început voi topi ciocolata neagră, cea care va veni deasupra. Deci aici am 140 de grame sau 150, puteți să puneți, de ciocolată neagră îndulcită cu stevia, am folosit eu, pe care am pus-o pe baie de abur într-un vas. Eu l-am pus pe un cuțit, pe lama unui cuțit, ca să previn spargerea vasului, pentru că este de sticlă. Dacă nu aveți un vas de sticlă, nu trebuie să puneți ca mine pe metal, deci puteți să puneți normal pe masă. Am lăsat acoperit câteva minute, 2-3 minute, să se topească ciocolata. Apoi am pus din nou în acest vas ciocolata albă la topit, deci cea pe care o voi pune în compoziția cu fulgi de cocos. Deci, așa cum am spus, 100 de grame de ciocolată albă îndulcită cu stevia, ciocolată vegană și o lingură de cremă de cocos sau puteți pune o lingură de ulei vegetal. Aici am o formă din aceasta pentru bomboane, este o formă mai mare, o să vedeți că nu sunt bomboane obișnuite, ci sunt mai mari. Ungeți această formă cu un ulei vegetal fără miros și vom pune câte o linguriță din ciocolata topită. Puteți pune într-un poș, dacă vă vine mai ușor, sau într-un vas cu cioc această ciocolată și împărțiți-o în mod egal în aceste forme. Eu am 15 forme din acestea, deci voi face 15 bomboane, dar v-am spus sunt bomboane mai mari. Sau puteți să faceți și în forme mai mici, în mai multe forme mici de ciocolată, dacă nu aveți forme așa mari, și faceți câte bomboane vă ies din această compoziție. Deci împărțiți compoziția în mod egal în formele pe care le aveți. Puteți folosi chiar mai puțin din aceste ingrediente, jumătate, un sfert, să vedeți dacă vă place, și puneți într-o formă mai mică. Și vom da la frigider pentru minim jumătate de oră, o oră, ca să se întărească ciocolata. La fel vom proceda și cu cea albă, deci o vom lăsa la topit acoperită 2-3 minute, apoi o vom amesteca foarte bine până nu mai prezintă bucăți întregi sau cocoloase și o vom turna peste ingredientele din bol, deci peste fulgii de migdale și cei de cocos, care trebuie să fie foarte bine mărunțiți, și amestecăm foarte bine ca toate ingredientele să fie bine omogenizate.
Așa trebuie să arate compoziția. Deci trebuie să se modeleze foarte bine în mână, când o strângem să fie compactă, și am scos forma de la frigider și voi forma un fel de chiftele mai micuțe și mai înalte, după formele pe care le am eu, și voi umple formele cu această compoziție. Deci voi pune peste ciocolata neagră. Și pentru că această compoziție nu este încă moale, se va lipi de cealaltă. De multe ori amintesc acest lucru. Faceți rețetele într-o cantitate mai mică, un sfert, jumătate, și vedeți dacă vă place, apoi faceți-le într-o cantitate mai mare. Deci vom umple formele cu această compoziție, la fel vom împărți compoziția în mod egal, putem să o cântărim pe un cântar, dacă ne vine mai ușor, să o cântărim și să o împărțim în 15 bucăți egale. Apoi vom da această formă la frigider pentru câteva ore sau ideal peste noapte. Eu am lăsat-o peste noapte. Așa arată ciocolata a doua zi, bomboanele acestea de ciocolată. Sunt foarte drăguțe. Îmi plac foarte mult aceste forme, deci forme de trandafir, de flori. Sunt forme frumoase. Și după ce le scoatem din aceste forme, le vom pune pe hârtiuțe din acestea speciale pentru bomboane. Și bineînțeles le vom așeza pe un platou și le putem servi. Sunt delicioase și vă spun, dacă veți consuma doar o singură bomboană din aceasta, cu siguranță vă veți satisface pofta de dulce, pentru că sunt destul de consistente și destul de mari. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați o apreciere, un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună! Vă mulțumesc frumos pentru susținere!